Mi-a ocupat 1 giga și ceva filmarea aia. S-a dus. Da. Mie tot îmi place că jocurile astea merg la 60 FPS și unele jocuri de acum nu poate să meargă la 60 FPS. Eu zic să ne oprim. Ce? Eu zic să ne oprim, e ora 12 și deja sugem rău, amândoi. La mine e normal, la tine nu chiar. Și ce vrei să facem în schimb? Păi nu știu ce jocuri mai sunt. De fapt nu, eu cred că o să ies. Se... The good vibes from you. Ce e? Ce? N-ai auzit? De ce mă aud în eco? Te-am auzit și eu un eco. Ai Nu. grijă la... Asta vreau să fac. Oh, mă dă în jos. Eu tot nu înțeleg cum te omorât chestia aia, având în vedere viteza la care se mișcă. O să înțelegi dacă lovești blocurile alea. Ah, ok. That's fucking not. E sigur că vrei să... Ok. Foarte sigur. Oh. Vreau și eu puțin gameplay. Oh. What? Nu. Ok. Ha. Get juked. În sus, da, te rog. Oh, oh my god! E momentul meu de strălucire. Oh my god! Auzi, in before mai era ceva înainte de finish și muream. Oh my god! Mă simt ca un tată mândru. Ia zi, deja ai simțit bucuria nașterii înainte să se întâmple. De ce ratezi? Nu știu. N-ai pic de simț de gaură. Oh, doamne. God! Gata, e momentul în care tu ești nașpa și eu o să te car. God. Da. Da. În momentul lovici ai completat mai multe nivele decât mine în lumea asta. Da. What is this? Știu că poți să faci. Nu pot. Știu că poți să faci, cade instant. Să nu mai ai încredere în mine niciodată. Poftim? De ce? Am murit de tot eu? Da. Oh. De asta am completat cu un nivel mai mult ca tine. Îmi place sunetul din Underwater, wow. Eu zic să ne oprim până nu face unul din noi suicid. Fuck you.
Te rog, nu pune asta pe YouTube. O să pun asta pe YouTube. Dar o să... Privat. Da. E prea groaznic. Bine, am făcut-o în două părți. Asta e partea a doua de când am intrat în lumea aceea. Partea a doua nu o să o pun, pentru că amândoi sugi. Și partea întâi nu o să pui pe privat? Nu știu. Mai văd. Oh, Ce-i locul ăsta? e locul în care o să mor. Oh. Good place, good place. Acel Ce-a fost asta, strig. mă? Teroare. S-a căcat puțin, s-a asigurat că se cacă și cei din jurul lui puțin. Să-mi bag. Oh! Oh my god! MLG! Oh. Andy! Eu zic... Eu zic să ne oprim. Serios, eu zic să ne oprim. Distracția doar ce a început. Nu vezi? Totul merge bine acum. In before you instantly die. Exact ce-am zis. În sfârșit o idee bună. Și acum cazi în apă. Andy, vreau și eu să vă filmarea după. Păi o să-ți arăt. O pun pe YouTube. Probabil mâine dimineață o să ți-o dau. Pentru că trebuie să las peste noapte. Cred. Ce făcea asta? Da, ce făcea? Gata. Ești un norișor. Unde-i norul? Ce-i cu norul? Nu știu. Nice. De ce e un black screen? Cum adică? A, în partea dreaptă? Da. Oh, Te no. doare. Oh, nu, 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 nu. Nu-ți pasă. Acum îți pasă. acum. Oh, wow. Nici tu nu știi cum ai trecut. God. Oh, nu, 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 nu. Oh, wow. L-ai făcut? Nu. Ba da. Te-ai ratat, wow. Nice. Oh, gameplay. Ah, so good. O să apară în episod. Oh, alege broasca. Nu. E bun pentru not. Ah, dar ăsta nu e. Ba da, a devenit unul. Sper că audio și video sunt în sync, nu? Da, normal. Ce folosești ca să... Bandicam. Oh, vai. Ce? O să arate oribil? Nu. Bine, o să arate cât de bine arată Mario. Da. Dar am completat un nivel. Mă simt mândru. Vocea mea se aude măcar?
Ce? În înregistrare vocea mea se aude? Da, mă, se aude tot. Oh, nu. Nu. Nu mă lăsa singur. Dai save and quit. De fapt, nu, dai... Fuck. Stai. Stai, salvează-l cumva. Nu, Nu. nu vreau să pierdem. Nu că l-am Progres. salvat. Da, Stai. save, nu? Da. Bun. Nu. Gata. Nu. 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 Nu.